Salutare și bine m-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să ne jucăm din nou jocul ăsta. Astăzi suntem într-un tir. Am vrut să încep fix când... Mamă, ce greu e. Fix când s-a teleportat chestia aia. Deci atunci am vrut să încep, pentru că mi s-a părut mai interesant. Dacă vă place, uitați să apăsați butonul de like și haideți să începem. Deci să... Aș vrea să măcar prind 100 la oră. Cred că n-am 100. Sau mă rog. Caut drumul ăla. Drumul ăla parcă era înapoi. Niciun GPS n-aveam. Nu știu. Cred că mă duc în spate prima dată să văd dacă e ceva. Dacă nu, să mă duc în față. Să nu mă duc degeaba în față să văd. Cad jos. Oh. Mamă, ce greu e. E greu să întorc dubițoaia asta. Mergi, bă! Bă, mergi! Frate, ce se întâmplă? Așa. Ok. Ce se întâmplă? Da, uite, să văd ceva acolo. Deci în spate trebuie să mergem noi. Îmi place cum face. Vedeți cum face? Vedeți? O să merg încet. Bă, băiatule! Haideți să vedem ce se întâmplă! Ca de obicei. Ca de obicei. Mamă, unde am ajuns? Deci nu cred. Hai, frate. Unde am ajuns? Yes, yes. Yes, yes. Niciodată n-am mers pe aici, cred. Mamă, groapele astea, dar asta față că poți să le iei cu astea tare. Uitați-vă. Vedeți? Deci, e bine. Noi pe aici nu mai avem problemă. Deci, uitați cum e. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Mașină, dăm drumul. Ua, ce bine. A, copacul ăla era. Ok, să avem grijă la copaci. Vedeți? Deci, noi nici gând nu mai avem probleme. Ia uitați-mă. Deci, nici gând nu avem probleme noi. Stați așa. Stați, opa, și, opa, adem. Opa, voleu, voleu. Uitați așa cum am scărpinat și un pic la ochi. Nu pot să mă scarpin, că mă mănâncă nasul. Nu pot să mă scarpin, că eu sunt gropile astea. Acum, hai, acum e momentul. Ai, ce bine. Mamă! Wow! Mamă! Băi! Cum? Băi, eu merg... Băi! Mamă, cum merg eu cu dubița asta? Nu-i dubiță, e tir. Un fel de tir. Mini tir. E așa. Mamă!
foaile. Bă, am sărit în aer. Mamă, cum mergi cu asta pe aici? Deci, ați văzut? Cu gipanul ăla făcea și cu asta nu face deloc. Uitați-vă cum mergeți cu asta. Ia uitați. Face așa, un pic. Dar nu face mult. E mai multe pe arcuri. Pe arcuri. Pe perne de alea. Opa, ia uitați ce-l face. Hop, hop. Scrieți în comentarii dacă e pernă sau arcurile. Nu știu. Care se pricepe cu tirurile. Mamă! Mamă! Ai, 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 ai. Mamă! Mama, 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 stai așa! Stai, mama! Bă, stai, virează. Uai, ce bine! Deci noi nu trebuie să mergem încet. Cu cât mergem mai încet, cu atâta să dă mai tare asta. Vreți să arăt? Uitați. Vedeți? Să zici într-o parte nașpa arată când mergi încet. Dacă mergi tare, ia uitați-vă. N-aveți o problemă. Ok, vine de aia în față, bun. Mamă, frate. Frate. Unde m-am dus? Hai să mergem. Este ceva, eu nu mai am chestia asta de teror asta, vreau ceva mai mișto, deci haideți să mergem înapoi. Am vrea să închid netul. Of, Doamne. Să aștept. Ceva, îi dau bani. Și nu mai aștept. Știți? Deci eu să dau bani aia. Mamă, trebuie să aștept. Nu mai am bani. Nu mai am bani. Vai de capul meu. Vai de capul meu. Și să aștept urâta asta. Nu-mi place. Pasă-te! Bun. Deci, mergem la Cars. Cars. Mai de viața mea! Ce culoare are, mă? Neagră. Mamă, ce mișto arată. Haide, dai drumul, că nu mai pot, mașină șmecheră. Va, moar. Ce rara. Mașină șmecheră. Ia să conduce noi pe din afară. Ce, frate? Uitați-vă, la mașinile care nu ne place interiorul, facem chestia asta. Nici nu cred. Mamă, asta. Se ține bine mașina. Pe șosea. Mamă, ce bine se ține încă. Sunt uimit. Că se ține foarte bine. Pe stradă. Mi-e frică mie să nu apăs de ea dacă-i dau tare. Nu patinează, frate. Am mă zărânciunul pe mine. Adică eu nu sunt mașină, dar eu tot ce să-l faci mașină. Cam viteză, mamă. Să nu faceți niciodată ce am făcut acum. Să stați pe banda asta când este așa că nu știți dacă... Dacă care au permis să nu faceți așa ceva niciodată, ce am făcut eu acum. Să depășiți așa când nu se vede dacă vine mașina de față sau dacă nu vine. Sau în curbă. Să nu vezi niciodată așa ceva. Dacă vreți să nici nu te pășiți, mai bine, foarte bine așa.
Asta este un joc, nu este realitatea. Mai bine nu mai vorbesc nimic, de nicio depășire, pentru că uitați ce se întâmplă. Și nu mergi cu 20 la oră măcar. Și fel ține asta mâinile toate. Ok. Hai să mergem tare. Hai să mergem tare. Foarte tare. 120 mai costă 120. Bun. Cu 120 pe aici. Mamă. Mamă, ce zboară pe aici. Zboară. Mamă. Mamă, frate. Mamă. Ce mișto. Este mașina. E bombă mașina. Ia. Haide. Tare. Jocul ăsta o să-l terminăm. Pentru că este foarte fain. Adică îmi place. Băi, ești nebun. Băi, ia să vii. De aici. Pune orice frână. Vă dați seama dacă mă duceam tare, știți cum era? Praf. Frate, cu 90 la oră pe aici e bine. Mamă, sparge, ia fiți atenți. Mamă, ce sparge. Încă. Dăm din nou. Altă mașină. Cred că facem așa. Deci nu, du-te, bă, de aici. Nu iar. Deci, nu. Iar. Bă, ce interior are asta? Nu pot să mă cadrez în asta. Deci, mă jur de pot să mă cadrez în asta. Nu pot să merg cu asta. Mamă, ești nebun. Mașină. Știți cum ar fi tare? Să aibă Esla. Ar fi bombă. Esla. Mamă, ce interior are asta, nu cred. Ce mișto să aude. Ia uitați. Vă place cum se aude? Nu știu ceasurile de la bord. Se ține bine ea. Deci, rog, ține-te bine. Ține-te bine că facem curba. Ține-te bine că facem curba. Mamă. Ce frumos aude. Deci nu cred. O dau un pic mai tare. Nici chiar așa. Îmi place să aud așa înfudat. 3, 2, 1 și... Oh my God. Se aude foarte frumos. Vă place? Nu știu, mie îmi place sunetul ăsta așa de mor la mașini. Vreau să ține bine să mă arăci. Bă, ce să ține? Eu pe un grup aici, ce să ține? Costă la oră? Îl depășesc pe ăsta. Ăsta din față are, mi se pare că are aceeași mașină ca mea. Cred. Da, e aceeași mașină ca mea. Un pic mai veche.
Că vin mașini în față. Ce norocos sunt. Cu 100 la oră să-i depășești pe ăsta așa din ce... Timp! Mașină! Mamă! Ce fel a făcut de cur? Deci nu cred ce fel a făcut de cur. Mamă. Aoleu. Cred drumul ăsta prost. Ai, mamă. Astea sunt drumurile din România, 100%. Esra, voi vă dați seama cum fugea Isla pe aici? Oba! Mamă, nu știu dacă vine mașina de față. A, mă, depășește-l! Mamă, ușor, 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 ușor. Altă mașină. Ok, am încetat să vorbesc pentru că eram foarte... Da, ce? Pentru că eram foarte atent. Ia să vedem cum se aude asta. Ai vrea o Esla. Aia nouă, nu aia veche. Aia nouă, ori a sparge asta. Bă! Îți dai maximă la asta? Ce, mă? Cea mai înceată mașină de până acum. Deci m-am plingat de cu. Ok. Dislike. Asta, așa ceva eu nu conduc. Bă, nu cred! Bă! Bă, ești nebun? Esla! Nu cred. Deci nu cred. Mamă, deci abia... Ce, mă? Asta e în interior? Mamă, fuge! Ia! Nu se aude nimic. Bă, sparge asfaltul! Bă, cât am la oră? Bă, am 160 la oră! LOL! LOL! Patinează și asta. Nu de cred că patinează și asta. Hai, mă, frate, măcar asta să-mi patinează. Deci nu cred voi ați văzut ce fel patinează. Nici nu discută, eu fiți atenți. Ia, 3, 2, 1 și... Da, mă. 2, spărge, 2. Merg cu 120, ceva obișnuit pentru Exla. 120. Op. Dar nu depășește asta Audi-le. Un Audi. Viața mea este Audi-le. Scrieți în comentarii care mașină este preferata voastră. Mamă. Vreau mașină normală, dar fuge. Dar n-a depășit-o pe aia. 160.
Ești nebun? Ce mă? Astea sport nu merg. Aoleu. Bă, ce vreau să o conduc pe asta? Asta să conduc? Ce mă? Bune. Ok, și am terminat și jocul. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, uitați să apăsați ton de like și noi ne vedem data viitoare. Pa!